Hei, salut, mea, ce faceți? Astăzi face un nou episod de Minecraft alături de David IT, adică Crețu David, așa-l cheamă pe canal, și astăzi face un episod de gaming frățesc, adică așa. Nu sunt sigur dacă o să facem serie cu fratele meu. Bă, faci tu casa? Nu. Ba da, o fac eu. Am o idee. Holy shit, ce fac la gamă. Ce idee? Dar facem din lemn alb, că uite acolo este o pădurice din aia cu Nu lemn. lasă că facem de lemn alb acum. Pleacă, zice. Nu mai la lemn. Am 12. Am făcut eu un crafting. Ia. Îl pun? E. Dă să nu încet. Lasă-mă acum. Fac un turn acolo. Ia mă, du-te și ia niște piatră. Sau bă, pune crafting table-ul să ne facem și niște săbii. Cine te-a lovit? Tu. Oh. Păi du-te mă și prima dată și ia niște piatră. Zi. Pentru că mă duc în mină și de aia. Stai să... Survival-ul nu-i fără mobi. Uite aici 3 oi. Bă, dar nu găsesc nicio mină. Ne-am pășit. S-a pășit în jos. What the f... Nu mai vorbi așa. What the fuck? Ce e aia? Unde ești? Acum avem, stai așa. Eu nu mai știu ce să zic. Zi și tu. Like. Comentarii. Ceva. Pui 2 oi. Ba de fapt 3. Dar tu unde ești? Eu? Da. Aproape. M-am dus o țără să caut niște oi. Păi da. Nu departe, mă, nu m-am dus departe. Deci bă, e lag. La tine? Să mor eu. Marmazarul. Dar unde ești? Hai aici, acasă. Lasă-mă acum să iau și eu. Câte luni ai? Eu am 3. Eu fac 2 săbii. Da, de piatră. Avem 2 paturi. Am. Oaie, vino la mine, oaie. Oaie, vino la mine, oaie. Hai bă, dată, vii să faci casă. Stai, eu ți recomand niște oi. Hai că... Doamne, câte oi sunt aici? No, hai, lasă-le în pace. Hai, că am 6. Și dacă puterea... Eu mă ocup deja de fermă pentru... Am mâncare. Am 2 pui prăjiți. Am 2 pui. Nu, hai odată. Fă și tu o fermă de pui. Uite că văd. Hai bă, odată. Ai lag? Da, am.
Ui, bă! Ce lag am, pui mei. Dăm niște piatră. Să făm un topor de piatră. Și făm și o sabie. Ia dă aici. Îi mă pune pe lume odată. Știi că din greșeală mâna sabia asta să da. Am făcut 2 paturi. Ia tu patul ăsta. Ce? Patul ăsta e altul. Da, pune-l aici. Da, chiar. Hai, ocupă-te de casă. Ok. Dă-te să... Îmi dai niște piatră să-mi fac un trânacol, un topor. Un topor? Da. Tu duci și ia piatra să-mi minează ceva. Mi-ai dat? Stai. Ia da. Seria asta o să fie foarte faină. Crezi tu? Ce, nu o să fie faină? Nu știu. Parcă ar vrea să cânti. Da, mă. La tine, da, mamă, sunt iat, hei, melodie veche. Da, n-are pisitor. Bă, ce lag! Dar nu mai expira, am retardat. Bă! What the fuck? Ce ai, mă, copile? Hai, ho. Ești că te-o mânca cineva. Vezi, vă, casă din aia din anii 80. Eu nu mă cheamă Dragoș, nu? De câte minute am filmat? 8, cred. 8. Am La uitat. 10 minute încheiem. Cine zice? La câte încheiem? La aproape 15, un sfert de oră încheiem. Ok. Bă, nu e cea mai faină casă, dar e casă. Deci să nu te aud. Am o idee. Mi-a venit o idee tare. Fac un furnal că mor de foame. Fă repede un furnal. Fă tu, că eu n-am piatră. Nu mai ai? Nu. Fă. Stai că stau până. Bă, fă niște cărbune. N-am. Hai. Trebuie să ne culcăm. Și? Îți văd numele. Bine. Ai fi ceva să găsim mai rău. Să duc cineva la mine. Ce casă faci, bă?
Las că vezi, numai că am o idee tare. Hai să ne culcăm. Că deja văd mobi. Hai. Ui, creeper-ul. Hai De fapt, odată. doi. Ui, Hai. că-s gemeni. Hai odată. Vine un mob cu sab. Holy shit. Fac. Bă, vine un mob cu full de armură de la aur. Holy shit, mă moară. În paianjă. Gata, l-am omorât. Am luat eu casca. Eu n-am luat nimica. Și eu am Holy luat. shit. Am luat. A, bă. Mă moară. Nu cred. M-a omorât. Ce piece of shit. Ce bă că dau de pe el. Uite. acum. Îi văd mobi. Gata, am dat. Bă, dă-mi aia înapoi. Ei, mă. Hai, ne culcăm. Stai că Hai, bă. o zbura platoșa, uite aici. Hai odată. Stai să mură. Ceva. O, Protection 1 am Breaking 2. Bun. Bă, e destul de bine. E proiectil Protection 3. Wow, bate cupa. Ești boss de Hai. boss. Hai mă, pune cu mobi acum. M-am pus în pat. Și eu. Vezi mă, eu sunt boss, am armură deja. E primul episod, avem armură, vă dați seama? Ce Ok, lumea, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!